Tragem tare pe Stan Vidrighin până la sfârșitul lui martie. Mi-a promis constructorul că va finaliza această ultimă intersecție. Apoi o să dăm drumul și la tramvaiul 6 aici, iar până în vară o să finalizăm tot bulevardul. Este ultimul din cele 3 bulevarde pe care le-am reabilitat în ultimii 3 ani, Cetății Bogdăneștilor și Stan Vidrighin. Și atunci avem 3 bulevarde cu linii de tramvai noi, pentru că credem foarte mult în transportul în comun în Timișoara. În Timișoara doar înainte.